porcuțul ăsta de zilă peste tot. Oh, ce cuminte-i! Ce cuminte-i! Dar ce micuțe! Numai de Ce micuțe, ala-i mai mare! Da, Cop, cop, cop! Hai să ies eu cumplit. Doamne, Ara! Copii înăuntru! Eu? Păi ea cine vrea să ia Haiche? Da. Hai chiar pe cineva pentru ea. Am eu ceva pe bărnăniță. Nu, nimic. Poate era un Lasă-te. pus sau ce? Uite frumoase. Poate, Frumoase. poate, Foarte. Foarte Firul cum ăsta vede. crede și câinele de la doamna Lili Belindea. Cred că tot așa o... Da, micuțul. serios.